Visezi să dezvolți o afacere profitabilă, să câștigi mai mulți bani și să fii propriul tău șef? Dacă nu știi de unde să începi și te simți blocat, te vom ajuta să faci primii pași spre afacerea visurilor tale. Cum să obții mai mulți bani demarând o afacere? Ideea ta se va transforma într-o afacere de succes dacă va corespunde potențialului tău, va fi inovativă, va corespunde anumitor nevoi ale clienților, va genera profit. Evaluează-ți competențele. Fă un exercițiu de autoevaluare. Găsește punctele tale forte și punctele tale slabe și gândește-te cum să-ți valorifici calitățile și cum să compensezi neajunsurile. Cercetează piața, află cine sunt clienții și concurenții tăi. Trebuie să înțelegi foarte bine industria în care te lansezi. Întocmește o listă a concurenților care activează în domeniu. Studiază activitatea lor și gândește-te cum să te diferențiezi pozitiv pe această piață. Află cine exact îți va cumpăra produsele sau serviciile, ce vârstă au, ce venituri, care este stilul lor de viață. Satisfacția clienților trebuie să fie motivația ta de bază, pentru că de clienți depinde succesul și profitul tău. Află ce potențial ai și organizează-ți finanțele. Calculează costul afacerii tale, tehnologia folosită, factorii de producție, personalul. Adună-le și fă-ți o imagine clară despre bugetul necesar pentru primul an de activitate. Vezi dacă poți începe o afacere cu resursele financiare proprii și de câți bani vei avea nevoie suplimentar pentru a te putea autofinanța din veniturile generate de afacere. Află cum să obții finanțare pentru afacerea ta. Lipsa finanțelor nu trebuie să fie un impediment. Începe cu proiecte mici și caută surse diverse de finanțare. Împrumută bani de la prieteni sau familie. Aplică la proiecte finanțate din resurse internaționale sau ale statului. Caută parteneri de afaceri. Aplică pentru un credit. Pentru a convinge finanțatorii, ai nevoie de un plan de afaceri bine pus la punct care, în primul rând, te va ajuta să înțelegi dacă merită să investești timpul, resursele și efortul personal. Legalizează-ți afacerea. Alege cea mai potrivită formă de organizare juridică pentru afacerea ta. Nu-ți fie frică să te înregistrezi. Numai așa vei putea obține acces la informații, finanțări, granturi, parteneriate solide. Fii cu ochii pe profit. Acesta trebuie să fie principalul obiectiv al afacerii tale. Pentru a obține profit, veniturile din vânzarea bunurilor sau serviciilor trebuie să acopere nu numai costul de producție, dar și toate celelalte cheltuieli. Vrei o afacere profitabilă? Investește în active care să-ți genereze venituri suplimentare. De exemplu, o încăpere pe care o dai în chirie îți aduce un venit constant sau un utilaj mai performant care îți va permite diversificarea produselor și mărirea bazei de clienți, pe când investiția într-o mașină mai luxoasă îți va aduce doar cheltuieli suplimentare. Caută alternative pentru diminuarea costurilor de producție, dar ai grijă ca aceasta să nu fie în detrimentul calității. Efectuează o analiză permanentă a afacerii tale. Promovează afacerea și creează o strategie de marketing care îți va spori vânzările. Investește în tine și în echipa ta. Participă la instruiri, studiază practici inovative și motivează-ți constant angajații. Gestionează riscurile. Urmărește mereu toate schimbările din mediul în care activezi și amenințările care pot apărea. Pe unele le poți influența, pe altele nu. Fii pregătit să intervii cu strategii pentru fiecare dintre aceste amenințări și să le gestionezi la timp. Fiecare afacere este diferită și nu există tipare clasice pentru a avea succes. Fii optimist, motivat și muncește pentru visul tău. Începe acum!